Da, știu. Bună ziua, ne puteți spune ce acțiuni desfășurați astăzi? Auzi, vrei să te duci tu undeva? Hai, tot din treaba ta. Da, e... Cum, aveți vreo problemă? Nu, dar întrebam și eu, că e liberă circulație. Întreabă-l pe Felix. Care Felix? Uite pe Felix aici. Cine e Felix? Uite, asta e Felix. Da? Nu mă interesează, mă interesează văd ce acțiuni desfășurați astăzi. Bună ziua, ne puteți spune ce acțiuni desfășurați astăzi? Sunteți în campanie electorală, nu? Deci întreabă pe Felix să avem, da? Nu puteți spune dumneavoastră? Nu, nu, e secret. Aha. Vezi că are purcei fără bagaj acolo. Da? Păi ia deschideți dumneavoastră ușa. De ce te mai adus cu mașina aici și scoasă mie la geaba? Că știi ea de înainte. Nu e nicio problemă. Ne facem datoria. Ce faci, da?